Într-o piață aglomerată din Germania, mai multe familii de romi apar alături de copii mici, stând în diferite zone ale pieței și încercând să atragă atenția trecătorilor. Oamenii trec grăbiți prin mulțime, unii uitându-se pentru câteva secunde, în timp ce alții aleg să îi ignore complet și își continuă drumul. Atmosfera este agitată, cu multă mișcare, zgomot de oraș și persoane care circulă constant prin zonă. Pe parcursul videoclipului, camerele surprind diferite cadre cu femei și copii așezați pe trotuar sau aproape de zonele circulate ale pieței. Unele persoane încearcă să vorbească cu trecătorii, iar altele doar stau și privesc mulțimea care trece pe lângă ei. În anumite momente, familiile se mută dintr-un loc în altul, căutând zone mai aglomerate unde pot fi observate mai ușor. Videoclipul pune accent pe reacțiile oamenilor din jur. Unii par indiferenți, alții privesc surprinși, iar câțiva se opresc pentru scurt timp să comunice cu familiile.